Și tot tineretul acum se omoară după, Dar bineînțeles, da, după chestii de felul ăsta. Și noi cu caietul de cântece, Anișoara. eu, normal că așa videoclipuri pot și eu să le urmăresc. Uite asta. E o piesă de vară, în primul rând. Și într-adevăr e pentru tineret. Eu așa, dacă vă spun, nici nu o să pot urmări acest videoclip, adevărul e chiar să fiu alături împreună cu cineva din apropiații mei sau cu persoane mai în vârstă. Așa-i? Nu o să urmăresc. Nu, da? Nu. Dar ficiorul? Cred că nici alături de fecior sau cred că nici nu te simți El bine este mai alături. mult clasic. Chiar nu, el ascultă, dar cred că voi împreună nu urmăriți aceste videoclipuri și nu le discutați. Eu E adevărat sau eu nu? vreau să-ți spun că Mihaela tot timpul îmi face cunoștință mie cu toate trendurile astea noi, știi? Și eu de fiecare dată mă uit așa ca la ceva, wow! Foarte mă surprinde ce tineretul ascultă astăzi și mai ales, uite, tendințele astea când văd că toată America stă și dansează și cu wiggle. Da. Doamne Noi mergem ferește. în pas cu moda, noi mergem înainte, dar nu contează că noi locuim în Moldova sau în România sau în Statele Unite. Important, sunt sigură, fiecare piesă are vârsta ei și are publicul ei. Acest videoclip și această piesă sunt sigură că nu ascultă toată lumea. Da, Chiar și așa din este. voi, tineretul.